Bravo! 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 Fata deșteaptă, bravo! Cucu! Bravo! Cucu! Un bou! Cucu! Cucu! Diana! Bou! Cucu! Unde e Ana? Ana! Cucu! Bou! Băi, cine-i speriat-o pe noi, băi, Ana, băi? Cucu! Bou! Cucu! Bou! Nu mai poate o dormâne. Cucu! Să de ia după spate. Am învățat că poate așa. Așa. Cucu! Aha. Cucu! Hai și facem o fumăie. Ce mai simplu. Ai văzut cum făcea? Cucu! Ia să vezi, faci o cucu, bă. Aia s-o scapă peste Cucu! s-o scapă și nu știa cum a scăpat-o până jos. Așa. Cum s-o trage? Bau! Păi să facem toți cucu bau, că e și place. Hai, cucu. Cucu! Hai, fă cucu. Cucu! O uitați o presă de cap. Hai. Cucu! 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 Unde e Ana? Cucu! Unde e Ana? Bau! Cucu! Vede când ne faci nouă șmecherele. Cucu! Bau! Cucu! Unde e Ana? Cucu! Bau! Cucu! Cucu! Unde e Ana? Băi, unde e Ana? Băi, cine... Bau! Iar ne-a speriat Ana. Băi, cine mai sperie fata asta pe noi? Cucu! Cucu! Bau! Cucu! Cucu! Bau! Cucu! Bau! Bau! Bau. Bau! Bau. Bobo. Bau, bau, bau! Bau. Cucu! Ana. Cucu! Arată și lui Andrei. Ia fă cucu! Fă tu cucu, zi cucu! Cucu! Vrei tu? Cucu! Hai că-ți faci un zi dacă vrei. Cucu! Acum, Nu, cu sușoare. Cucu! nu poate. Cucu! Unde e Ana? Și am mai fost toată în situația asta. Ce am făcut? Ce-am făcut atunci? Nu așa. Bau! Dar ce prima dată că Mă vezi? Ia să o alegi. dă drumul. Cu asta o alegi. Toate pe aia o ia. Că aia este pe cucu. Bau! Vezi că s-o agățat în steluță aici. Lasă, dă-i Te-i faci, că doar asta e la ea acum. E faci. Trebuie să te scurci. Gata. Cucu! Bau! Bau. Bau, bau, bau! Ia ce. Ne dai și mie? Să fac eu cucu? Bau? Ia, du-ți capul după ele. Ia și mie un pic.
Ia, Ana. Ia. Cucu. Cucu. Bau. Cucu. Bau. Vrea să ne iei după cap. Îi place după cap. Eu opresc eu aici, Ghea. Tu ce faci tu acolo? Porchi. Porchi. Ce-ai făcut? Piglet, nu porchi. Ce? Ce-ai spus? Piglet! Ia zi, pigletești. Ana, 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 Maria. Cucu. Ana! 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 Opa. Găsit, na, le apas pe nas. Cucu! Nu, îi place aia de la Floricică. Bau. Nasul ăsta urât. Asta așa era.